Ce crezi că este mai valoros? Un inel de 5 grame din aur sau un lingou de 5 grame tot din aur? Un gram de aur e un gram de aur, așa cred mulți, dar adevărul este că un gram dintr-o bijuterie nu are aceeași valoare ca un gram dintr-un lingou. Aurul pur de 24 de carate este prea moale pentru a fi purtat, se zgârie și se deformează ușor. De aceea, bijutierii îl amestecă cu alte metale, cupru, argint, paladiu, pentru a-l face mai rezistent. Rezultatul, un inel de 18 carate care are 75% aur, iar unul de 14 carate doar 58,3% aur. Restul e aliaj. La evaluare, bijuteriile se cântăresc fără pietre, iar prețul pe gram se calculează doar pe aurul pur conținut. Așa apare diferența. Două obiecte cu aceeași greutate pot avea o valoare cu până la 80% mai mică la bijuterie decât la un lingou. Pietrele prețioase se evaluează separat în funcție de tip, tăietură și de claritate. Aurul de investiții este altceva. Lingourile și monedele au puritate maximă și recunoaștere internaționale. Uite, de exemplu, această bijuterie de la Arcor Hereus Kinebar, 24 de carate cu hologramă unică gravată direct în aur. Este unul dintre cele mai frumoase și spectaculoase lingouri. Ori de unde îl privești, vezi altceva. Bijuteriile sunt frumoase, spun povești și se poartă cu mândrie. Lingourile și monedele sunt create să păstreze valoarea pură a aurului generație după generație. Intră în catalogul nostru și vezi ce ți se potrivește. Link în bio.